primărie avem, după cum să știi, 11 cazuri, 6 sunt carantinare, au rămas în spital, dar am mers la fiecare aparținător, le-am spus toți, le-am trasat, mai bine zis, să rămână în case. Oamenii de la unul la altul, știți cum i-au aflat, ei cam știu. Și nu ies, deci nu ies cei din case. Chiar am azi dimineață și ieri sunt care nu pe cine, am trimis din primărie doi băieți, doi cu echipament, cu tot, pentru mi s-au făcut cumpărături și cam asta e. Tot ce au nevoie le-am spus. Ieri am dat prin tot satul cu dezinfectant. Astăzi pregătim, avem niște atomizoare, să mergem să le dăm și prin curs la cei care au avut aparținători declarați pozitiv. Am trecut și pe la cei de peste 65, iar am făcut, în total, am făcut vreo 70 de pachete. Am dat în primul rând la cei cu copii mulți, chiar dacă au ajutor, au, dar am avut și niște sponsori, am luat și de la primărie, le-am dat pe tabele, am pus să semneze, le-am zis că are cu mari probleme, ne contactează, tot timpul suntem între ei. Este asistentul comunitar, medicul, dar na, la ușă, cum ar veni, sunt bolnavi cronici care, la care le trimite direct la farmacie rețetele online. Am înțeles că nu mai e necesar cardul și de acolo se duc și își ridică medicamentele.